poate să coste o vacanță în Albania pentru 2 persoane? Oare este Albania ieftină? În acest video îți prezentăm costuri pe care le-ai putea avea pentru 7 zile plecând de la experiența noastră. Dacă ți este util acest conținut, am apreciat mult dacă ne dai like și follow. Noi am luat biletele cu doar 220 de lei de persoană, zbor direct de o oră către Tirana, plus bagaj pentru o persoană, 210 lei. Cazarea cu mic dejun la final de mai ne-a costat 220 de lei pe noapte și am stat 5 nopți în Xamil la Hotel Ion. O noapte în Berat la Hotel Republica, 220 de lei camera. Pentru închiriere mașină, de exemplu, un T-Cross, cum am avut noi, te poate costa de la 250 de lei pe zi. Combustibilul în jur de 1000 de lei, pe mâncare și băuturi am plătit 1800 de lei, iar intrările la obiectivele turistice, alte activități și șezlonguri ne-au costat în jur de 310 lei. Am plătit pe roaming 340 de lei și pe câteva suveniruri 325 de lei. Deci, o astfel de vacanță te-ar putea costa în jur de